Eu sunt Maria Blaga, sunt psiholog, sunt life coach, speaker și pentru câteva minute, ghidul tău în regăsirea fericirii. Conceptul de fericire și dorința de a fi fericiți este prezent în viața noastră de când ne naștem și până când trecem pragul dintre lumi. Auzim mereu despre fericire, despre dorința de a o trăi, despre a o avea, a fi a noastră. Uneori privim fericirea ca pe un mare premiu pe care ni-l oferă viața. Dexul definește fericirea ca o stare de mulțumire sufletească intensă și deplină. Tu cum o definești? Pentru cei mai mulți oameni, noțiunea de fericire este ceva abstract, greu de atins și poate că se întâmplă acest lucru pentru că nu este materială, nu este palpabilă, nu poate fi măsurată, cântărită. Și totuși, se vede pe fața celor care o trăiesc. Fericirea este o stare de spirit însoțită de emoții pozitive, de recunoștință, de mulțumire, de bucurie și toate acestea vin din interior. Richard Bach spune că dacă fericirea ta depinde de ceva ce face altcineva, atunci chiar ai o problemă. Pentru a putea începe această meditație, introspecție, inducție, cum vrei să o numești, te-aș ruga să-ți găsești o poziție comodă. Mută-ți atenția asupra respirației și urmărește ritmul în care aerul intră și iese din plămânii tăi. Inspiră și expiră. Și pe măsură ce faci acest lucru, devii din ce în ce mai relaxat, mai relaxată. Imaginează-ți că ești într-un loc în care ți-ar plăcea ție să fii. Un loc care există deja, în care ai fost, sau în care îți dorești să fii, sau pur și simplu un loc care există doar în imaginația ta. Acel loc este exact așa cum îți dorești tu? Amintește-ți un moment în care ai fost fericit, fericită. Un moment în care pur și simplu ai simțit că explodezi de fericire. Nu contează când s-a întâmplat acest lucru. Amintește-ți-l. Momentul în care ai simțit tu maximum de fericire. Transpune-te din nou în acel moment. Simte ce ai simțit, vezi ce ai văzut, miroși ce ai mirosit. Reamintește-ți toate amănuntele. Fericirea avea o culoare, un gust, un miros. Cum o simți? De unde știi că e fericire? Poate pentru tine fericirea este asociată cu un moment din viața ta, cu un sunet, cu un parfum. Te rog să-ți reamintești acea senzație interioară pe care ai avut-o, acea emoție pe care ai avut-o atunci. Simte-o în corpul tău, simte-o cu fiecare celulă a corpului tău și lasă-o să se amplifice. Lasă-o să crească.
Bucură-te de ea, recunoaște-o, ai cunoscut-o atunci. Acum trăiește-o la intensitate mult mai mare. Mută-ți puțin atenția asupra mâinii tale și observ că în mână ai un recipient, ai o sticluță. Adună esența fericirii pe care o simți și pune-o în acea sticluță. Adună toată, fir cu fir, moleculă cu moleculă și pune acolo, în acea sticluță. Ca și cum ar fi ceva de foarte mare preț și nu vrei să se risipească. După ce ai adunat toată fericirea în acea sticluță, pune-i capacul și ține-o bine în mână. Este timpul să revii aici și acum. Devii din ce în ce mai conștientă de locul în care te afli, de corpul tău. Și înainte de a deschide ochii, acea sticluță care e în mâna ta, te rog să o duci în inimă. Pune acolo în inima ta acea esență de fericire. De acolo lasă-o să se împrăștie în tot corpul tău. Fiecare celulă a corpului tău se umple cu fericire. Și de câte ori vei dori să simți fericire, acum știi unde să o găsești. Este acolo în inima ta pentru că tu ai pus-o acolo. Simte recunoștința. Simte fericirea cu toți porii și rămâi cu această fericire. Crește-o, trăiește-o, bucură-te de ea. Când ești pregătit, pregătită, deschide ochii. Îți mulțumesc că m-ai acceptat ca și ghid și te invit să te abonezi la canalul meu de YouTube pentru a fi la curent și cu alte materiale pe care le postez. Să ai o viață minunată!